copii și brat, dați și lumânat, lângă voi m-am alăturat și cuvântul mi-a ascultat. S-a sculat mai apădică Traian și-a încălicat un cal, negru ca corbul de nu prinde locul, cu scoave de argint, ies în sporni la fugit. El în scări s-a ridicat, peste câmpuri s-a uitat, ca să n-aibă un loc curat, iar azi semănat. S-a apucat într-o joi, cu flucul 12 voi, vorei, băi, chiar de tot sufletul meu. Și când lucrul s-a sfârșit, iată vărsă s-a stârnit, un vânt mare pe pământ și ploi multe după vânt. El se făcea la luna săptămână, își umplea cu apă mână. Și ca să vadă, le i-a dat Dumnezeu roadă. Era picul. Cum era? Cum era? Hai șarpe! Stai, băi, lasă-o. Zi-mă, era spicul cum era? Acum. Hai mă, continuu. Nu. Era spicul cum era, spica vrabia Mânca. și... Mai încurcat. Și paica trestia. Și pleca lumea la moară, păi dar le făcea păda și iară foata cea de moară, când văzua tancare, puse coada pe spinare și fugi în goana mare, păi dar iar morarul meșter bun, că de-al dracu cerea, își băga ciocanul la adevrâu și pe moară o alerga și o prindă pe foata cea de moară și când cu ciocanul când îi dădea, îi dădea una pe la măsele și-o punese pe picere, că al de morarul meșter bun, că de-al dracu cerea, nici par în cap n-avea, avea 3 ginere. Bă, dar și când avea 3 fire de păr în vârful capului, acolo era cuibul dracului. Hai mă, la mulți ani!